La o margine de codru, într-o țară de poveste, trăia în vremuri uitate o femeie. Nici bătrână, nici în floare, nici săracă, nici bogată, o femeie ca oricare. Avea femeia două fete, una a ei și alta de pripas. Fata cea mare, oacheșă și arțăgoasă, semăna leit cu femeia, la fel de aprigă, de colțuroasă, la fel de surdă la glasul suferinței, fără de milă pentru cei sărmani, neștiind ce înseamnă dragostea de oameni, nici grija pentru animale, nici dragul florilor, nici dorul stelelor, nici zborul ciocârliei către soare, nici zvonul abia simțit al timpului ce trece. Era ursuză, galbenă și rece. Bălăioara, fata de pripas, era precum și numele, o fărâmiță din soarele răsare. Cu zâmbetul ei cald își lumina odaia și umbra întunecoasă a codrului când ea trecea părea mai străvezie. Cu râsul ei copilăros părea ca târnă clopoței de argint pe toată firea. Și când cânta, codrul tăcea și o asculta. Veneau de pretutindeni ciocârlii și mierle și privietori și în zor de zi, pe când copila o pornea cântând cu voioșie după treburi, o însoțeau zburând din pom în pom și o îngânau abia simțit. Era voioasă bălăioara, deși amarnic mai trudea. Cu glasul ei șuierător, femeia mamă vitregă din zori și până în noapte o strunea, în timp ce oacheșa, în vâzul lumii și chicotind a nepăsare, trândăvea. Bălaia, du-te de apă de izvor și repede, că oacheșa poftește o dulceață. Bălaia, te-ai întors? Te du în codru după fragi, aș face o plăcintă, avem de seară oaspeți. Bălaia, unde-ai zăbovit? Nu vezi? Praful de un deget prin odăi. Aleargă, dar și fă curat, îndată-i miezul zilei. Ai ostenit cumva. Vai mie, biata copilă, cât este de trudită. Ce-i sprăvești odată cu dereticatul și fugi de adu mierea din prisacă și apoi aleargă după lemne? Focul din vina ta se stinge. Ce te zgâiești așa la mine? Îți vine a plânge, hai? Hai, du-te odată, nu mai trândăvi. Și uite așa, din zori și până seara, glasul femeii ca o meliță nu contenea. La sfințit, când oacheșa cu mama ei plecau la bal, din prag femeia tot pe bălăioara rămasă singură acasă o mustra. Ci ficul luare aminte, focul să-l ațâți și baia sorei tale să o pregătești, cu levănțică să o presari și patul nu uita să-l înveți. Când mă întoarce, cine îți porunce să fie pregătită și cusătura asta începută să o sfârșești? Și așa, cu veșnice, neostoite și aprige porunci, de grabă împlinite, zilele bălăioarei, lipsite de căldura dragostei de mamă, încet treceau. Noroc că firea ei cea blândă nu cunoștea ce-i desnădejdea și nici amarul gust al resemnării. În inima cea bună a bălăioarei veghea în taină o nădejde, că zile bune vor veni, zile cu soare în stare să răscumpere tot chinul atâtor ani întunecați.
Și iată că într-o zi, pe când Bălaia cântând se apleca cu cofa spre izvor, de undeva de aproape s-auzi un glas. Fetiță, fie-ți milă de o bătrână lipsită aproape de vedere. Nu te speria, e drept, nu-s prea frumoasă la înfățișare. Știu, sunt bătrână și fața mie de vrem săpată. Și apoi veșmintele mi-s rupte. Sunt ani nenumărați de când l-am căpătat în dar de la un om de treabă. Vederea mi-a slăbit și acest toiag mi-e singurul prieten. Dar rău nu voiați face, nici să te înspăimânt n-aș vrea. Te-am auzit cântând și apoi aud pe aici, pe aproape, un izvor. N-ai vrea să-mi dai din cofa ta o înghițitură? Cu bucurie, bătrânico, stai să te ajut. Așează-te mai bine pe trunchiul acesta de stejar lovit de trăsnet. Așa. Acum ține cofa și ia și aceste turte calde de mine pregătite. Stai merinde pentru drum. Îți mulțumesc, fetițo. Cum îți e numele? Bălaia. Bălaia, copila mea. Ia-ți turtele înapoi, să nu rămâi flămândă. Flămândă nu-s. Le luați pentru păsări. Le aduc în fiecare zi, precum le-am învățat, fărmitori de pâine, ori coși uscate, ori desepate ca acum. Astfel de turte. Ce inimă de aur ai, fetiță. Nici păsările cerului nu le ocolești. Și de ele te îngrijești de parcă ai fi zâna cea bună a pădurii. De-ar fi ca tine toți oamenii pământului, de mult ar fi apus din lume suferința. Îți mulțumesc, Bălaia, pentru tot. Sufletul tău să fie veșnic neîntinat și viața ta de azi înainte un șir de bucurii să fie. Și-ți mai urez ceva. De câte ori tu vei vorbi, cu fiecare sunet slobozit din gura ta, un diamant cât nuca să răsar. Rostind aceasta, ca prin farmec, bătrâna nevăzută se făcu. Fusese pasările doar o arătare, o vedenie de o clipă, o zână adevărată ce în povești adesea se arată anume ca să răsplătească de-i bună ori de-i rea fie ce faptă. Cam buimăcită și abia cu greu ținându-și firea, Bălaia ajunse cu cofa doar pe jumătate plină acasă. În prag, cu o vijelie de vorbe, o întâmpină Melița, ce nu mai contenea. Arată-te odată, netrebnico! Cum îndrăznești atât să zăbovești pentru un strop de apă? Oacheșa, o vezi? De sete aici se stinge. Bucatele s-au ars pe foc, rufele așteaptă în albie și florile din grasă, le vezi, se ofilesc. Și culmea, cofa-i goală. Ce te uiți așa la mine? Vorbește odată, unde-ai zăbovit? Ori poate mințile ți-ai zălogit? Ci spune o vorbă. Mămucă. Vai mie, ce-mi văzură ochii? Privește o cheșiță, ce minune! Că bine zici, mămucă. O minune. Și diamante. Da. Cât nu ca sunt. Și strălucesc, dezvată-mă privirea. Mi-e frică să le ating. Ci spune odată ce-ai pățit. Grăiește! Mămucă, să vezi, pe când eram cu cofa la izvor. Și însoțindu-și vorba cu ploaia fără seamăn a pietrelor prea scumpe, Bălaia își povesti norocul iscat fără de veste pe când își umplea cofița cu apă de izvor. Și iată că, în timp ce povestea, mintea hapsână a femeii urzea o viclenie. O cheșiță, de azi înainte, hai să o scutim pe bălăioara noastră de povara apei. Te du tu de mâine cu cofa după apă și bag de seamă
te se arată în calea ta bătrâna strânțăroasă cu un toiag în mână. Te grabă, apă să-i dai. A doua zi, precum le era învoiala, Oacheșa, cârtind nițel, căci nu era învățată cu astfel de corvoadă, plecă în grabă la izvor. Și așteptă un ceas, sau poate 2, ori poate chiar mai mult, căci soarele se ridicase de 3 suliți pe bolta cerului. Dar așteptarea părea să fie în zadar. Nici dinspre miază zi, nici dinspre miază noapte nu se zărea venind vreo bătrână. Când tocmai da să plece, fata zări gonind năvalnic dintr-un luminiș o caleașcă de poveste. Caleașca se opri și de pe capră coborâ un moșnegel cu barbă albă colilie. Deschise larg ușa caleștii de cleștar și potrivi în grabă o scăriță. Se aplecă apoi smerit, cu ochii în pământ, căci din caleașcă, iată, se ivi o palidă prințesă. Ce bine îmi pare că te-am întâlnit, copila mea. Sunt tare ostenită și aș râvni puțină apă de izvor. N-ai vrea din cofa ta să-mi dai măcar un strop? Nu e nici bătrână, nici săracă și nici lipsită de vedere. Deci nu e zână. La ce bun atunci să-i dau să bea? Te văd că ești prințesă, prințesă de neam mare, că ai caleașcă cu 10 armăsari și servitor cu barbă colilie. Așa că cere-i lui să-ți dea el apă. Din parte-mi pofta în cui. Fată oacheșă cu sufletul ca smoala, privindu-te frumoasă și gătită, un om cu gând cinstit ar fi grăbit să creadă că sufletul îl ai precum ție chipul. Dar ca să nu poți înșela pe nimeni, de azi înainte, iată, îți urez ca fiecare vorba ta să fie însoțită de un șarpe și fiecare geamăt de o broască. Odată, ocheșița, mami, de ce ai zăbovit atâta? Hai, spune, te-am așteptat cu sufletul la gură, ceasuri lungi. Și, uite, acum se înserează. Ce spune doar o vorbă? Cum a fost? Ei, ocheșițo, de ce taci? Grăiește, hai. Oai. Doamne, ce văd? O broască din gura ta. E cu putință, ocheșițo. Să vezi, mămucă. Doamne, un șarpe și încă unul. Blestem pe capul nostru, crunt blestem. Și spune odată cum s-a întâmplat. Dar nu, mai bine hai afară în ogradă, ca ploaia asta încă nevăzută de șerpi și broaște să se împrăștie de grabă, s-o ia spre Codru. Vai mie, vai! Hai, ochișiță! Și uite așa, cât povestea Oacheșa, slobozi un neam întreg de șerpi și broaște, de Codru cât e el de Codru, din rădăcini până în frunziș se înfioră. La capătul cumplitei povestiri, femeia jură să se răzbune, desigur tot pe Bălăioara, și întoarsă în casă către ea tună. Să piei din ochii mei pe veci, în ascunzișul Codrului să te afunzi, de ura mea să te ascunzi cât vei trăi, blestemul meu să cadă asupra ta, căci aprică nenorocire a adus peste comoara mea în veci nefericită, ocheșița. Și astfel, gonită, Bălăioara în prag de seară către întunecatul Codru o porni. În loc de inimă avea un ghem de plânset și din priviri
nădejdea de zile bune dispăruse. Trecu astfel o blândă primăvară și apoi pe nesimțite mereu voioasa vară. Într-un târziu de toamnă, codrul se zgribuli și tot atunci, prin ramurile desfrunzite, se zvoni întâiul corn de vânătoare. Fiul lui Verde Împărat, prințul Gorun, pornise după cerb. Și întâmplarea, sau poate chiar nu întâmplarea, îl aduse în preajma peșterii în care își durase adăpost gingașa bălăioară. Oameni buni, eu zic să poposim o clipă aici. Ne odihnim și mergem mai departe. Că bine zici, Maria ta. Da, să scoatem și merindele. Să facem praznic. Și foc să facem, Maria ta. Să-i zicem o cântare. Văd, o vorbă doar, atât ați așteptat. Vară de petreceri, fie. Rămâne timp destul și de vânat. Dar ce văd? Cine se arată pe cărare? E o ființă evre sau mi se pare mie? Hei, Cosmo! Da, prințe Gorun. Vină încoace. Spune-mi, ce vezi acolo, departe, pe cărare? Pe cărare? Da. Da, stăpâne, văd, e parcă o fată. Așa-i? Da, o văd mai bine, o fată, vine spre noi. Și ce minune e Maria ta. Din basme parcă e răsărită. Dar ce? Ce-i, Cosmo? Cred că s-a speriat, nu fi văzut. Uite, o i-am de arăt. Da, fuge. Cosmo, aleargă după ea. Adu-o de grabă aici. Da, Maria, da. Vezi, nu înfricoșa! Da, Maria. De ce atâta spaimă, copila mea frumoasă? Vezi bine, suntem de treabă toți. Nici ucigaș, nici hoț la drumul mare. Pornit-am doar prin codru. Cum vezi, la vânătoare. La vânătoare? Da, la vânătoare. Și te-am zărit prin codru rătăcind. Aș vrea, de vrei, de vreun folos să-ți fiu. Poate merindele ți lipsesc sau poate drumul către casă l-ai pierdut. Ori poate chiar părinții ți-au pierit. Și spune o vorbă. O vorbă doar, cere-mi orice, te ascult. Mărite prinț. Oh, minune! O minune chiar acum, sub ochii mei se săvârșește. Priviți, oameni buni! Cât nu caz diamantele. Nici în coroana împăratului n-am văzut asemenea podoabe. Cum mai sclipesc? Îți-vată-mă privirea de parcă soarele ar fi coborât aici chiar în luminiș. Mă deslușește, rogu-te, copilă fermecată. Ori poate zână ești, ori a pădurilor crăiasă. Ce vrăjitorești urzit ai de vorbele-ți cu pietre nestemate se însoțesc? Mărite prinț. Și într-adevăr, bălaia istorisi întâmplarea cu zâna cea bună întâlnită în chip de bătrânică la izvor. Povesti bălaia cu modestia cuvenită despre fapta ei cea bună. Și în timp ce povestea, la picioarele ei se adunau morman de pietre scumpe. Și când istorisirea se sfârși, prințul, în auzul tuturor, așa grăi. Îngăduie-mi, copilă fermecată, o rugăminte în fața ta smerit și prea plecat să înfățișez. Grăiește, prințe. Să fie a mea soție. Soție, Nu mă privi așa bănuitoare, copila mea. Aș vrea din clipa asta chiar o îndoială să înlătur. Nu pentru scânteirea diamantelor te vreau soție, ci pentru nestematul, nobilul tău suflet. Și ca să te încredințez că nu te amăgesc cu vorba, dai să primești? Primesc. De mă primești ca soț, în fața tuturor. Aici făgăduiesc cu prețul acestor diamante fântâni să pun să sape. Fântâni cu apă într-una curgătoare, ca nimeni, cât lumea e de mare, în veci să nu cunoască setea.
Și astfel, în ziua anunții, pe când bălaia cu prințul se însoțea, în toată împărăția răsăriră fântâni cu apă într-una curgătoare. Susurul lor se împletea cu muzica întregii firi și fiece izvor știa să susure povestea care începea cu: a fost odată o fată prea frumoasă pe nume